N-a de mult pe nevoie. Pe căi. Ce oră eu asta, mă? La ce oră? Tehnologie, domnule. Tehnologia. Ia tehnologia aparatelor. Deci, Balansor. Doamna profesoră, mai ne dă mult. dați-vă acolo copiii. Băi, dați-mi o pestică de rezonament. Păi știi că acolo vă bag. Ba, Am uitat să-l bag și pe Cogi, dar îl bag când ajung de acum unde acasă. zicem după ore? Da, coaie. Da, în ora de tehnologie, ești nebun. Hai, Molin, că uite-te la ceas, ești nebun, că te-ai învățat după masă. E ora 12:30. Da, coaie, nu-i vorba ciuliți, e vorba, uite, copil la 17 ani să dă în balansoar. Nu, coaie, uite, de tai animalul, nu contează. N-ai 17, lumea care vede cât zice că ai, 20, aută-l unde se dă. Da, mă, și mie, trag de tine. Dar ce vrei, mă, să nu mă dau că sunt mare acum în pula mea. Vorbim despre afaceri, Da. combinații de migrați. Adică de ce să de și... Băi, mai ușor, nu mai ți-l stau așa, că mă arunci în... Ciobane, ale. El e ciobanul George, băiatul roșu. Ăla care comentează Gheorghe Dan Cristian. Și el e Gheorghe Florian. Ăsta Dan care Cristian. filmează regizorul e Jupânelu. Gheorghe Dan Cristian. Jupânelu, alias. Gheorghe Dan Cristian. Da, frate, dar eu stau și Dacă filmez. te-ai filmat și pe tine. Nu se poate. Nu Nu se faci boală? Nu se poate. Lo. Unde e Ciobi de 600 ăla? Mă filmai cu de 600 ăla. Aoleu, ai fost la muncă. La. Dar ai văzut filmarea aia în ora de practică când juca Leapșa? Băi, te duc pe tine de râs. Leapșa sau Gardiana? Gardiana 10. Am văzut că alergați, dar nu mai eram în stare să Da, alerg. l-am filmat, i-am filmat. Stai ce fac în ora de practică. Hai că-l doare genunchii pe piticul ăsta în roșu. Coaie. Eu n-am pus să ajung. N-am. Ia uite-l pe el.